Pentru cei care aveți soarele, ascendentul și luna în Leu, să vedem despre ce este vorba în luna februarie. Luna februarie este o lună foarte importantă, prin care în energia curentă se schimbă programul din mentalul colectiv, dar și la nivel individual. Pentru voi, amprenta în această lună va fi pusă cu precădere pe casa 7 a relațiilor și pe casa 8 a resurselor împărtășite, dar și pe casa a doua a banilor, a resurselor voastre financiare. Să vedem despre ce este vorba. În casa 7 voi aveți vărsătorul, iar vărsătorul este arhetipul care ne vorbește despre libertate și adevăr, despre eliberarea de condiționări și de compromisuri, despre libertate și despre fraternitate, despre sclipire de geniu, unde se regăsește deja Pluto, care este planeta transformării, a regenerării, a morții și a renașterii, a puterii. Și Pluto dizolvă lucrurile care nu mai sunt funcționale. Aici vor intra rând pe rând Mercur, Marte și Venus, care sunt planete personale. Iar Pluto este planetă de generație. Pluto marchează la nivel de umanitate, după cum spuneam, la nivel de colectiv, programul actual. Se transformă ceva. La nivel de libertate, se transformă ceva. Este important să ne simțim liberi și să ne exprimăm unic și original, să ne găsim de fapt eul autentic. Mercur, planeta intelectului, va face conjuncție aici cu Pluto la început de lună februarie. Mercur este modalitatea în care gândim, vorbim, ne exprimăm, este opinia noastră. Este opinia noastră formată în urma experienței noastre de viață. În conjuncție cu Pluto pot fi sclipiri de geniu, pot fi informații, acces la informații care înainte au fost ocultate, pot avea conștientizări majore care mă pot ajuta în relațiile mele, pentru că vorbim despre casa relațiilor conștiente 1 la 1, cu partenerul de viață, cu cei mai buni prieteni, cu partenerii de afaceri, cu ai mei clienți. Este conștientizare puternică și majoră în zona aceasta a relațiilor despre ce spun, cum spun și cum gândesc eu în raport cu ceilalți, cum mă văd ceilalți. Armonie în relații, ceva trebuie să se schimbe aici la nivel de comunicare, pentru că în următorii 20 de ani Pluto vă tranzitează această zonă. Vorbim aici despre un flux de informații, vorbim despre informații care s-ar putea să fie manipulate, vorbim despre informații care s-ar putea să fie ascunse sau despre a întâlni oameni sau a fi cu oameni care folosesc ceea ce spuneți în propriul lor avantaj. Și în această lună puteți conștientiza acele lucruri pentru a le putea corecta. Mai apoi Marte intră aici. În Vărsător face și el conjuncție cu Pluto, iar Pluto este octava superioară a planetei Marte, este putere la superlativ. Marte este puterea, voința din noi, determinarea, este acțiunea, dar este și programul de supraviețuire pe care îl avem instalat noi în subconștient. Marte și Pluto în conjuncție vorbesc despre fanatism, vorbesc despre luptă și încrâncenare, despre posibilă agresivitate sau despre acțiune compulsivă negândită. În contextul în care îl avem aici pe Mercur, care vrea să se elibereze din, poate, ideea de relație tradițională sau de sub controlul unei relații, dintr-o relație care a fost, poate, cu tentă narcisistă sau unde v-ați simțit controlați, unde n-ați putut fi voi înșivă, în această lună aveți puterea să o faceți. Pe de altă parte, Marte vine aici și cu determinarea de a intra într-o relație pentru că vă dați seama că într-o oarecare măsură, dacă ați fost singuri până acum, există un program aici de tipul paranoia sau niște frici foarte bine ascunse sub conștientul vostru care v-au sabotat și v-au ținut pe loc din a vă găsi un suflet pereche alături de care să intrați într-o relație. Nu pot să am o relație stabilă. De ce? Pentru că am frici atât de profunde de care nu sunt conștient. Pe de altă parte, pot acum începe discuții despre o schimbare radicală, fie să ies dintr-o relație, fie să intru într-o relație, care, da, poate însemna și căsnicie. Discuții noi despre parteneriate, tranzacții la nivel de afaceri. Venus vine și aici, în dansul cosmic, în Vărsător, tot în casa a 7-a și face conjuncție cu Pluto. Poate vorbi despre o relație așa cum nu s-a mai văzut și nu s-a mai întâlnit. Poate fi atașament,
Poate fi o mică obsesie, dar poate fi și o iubire, da, de suflet cu un suflet pereche foarte intensă. Este genul de energie atât de puternică, căreia greu îi facem față și care nu prea este menită să dureze, mai ales dacă are la bază o mică obsesie acolo. Poate vorbi și despre energie sexuală foarte puternică și să confundăm iubirea cu chimia sau cu atracția fizică. Venus aici și Pluto pot aduce transformare la nivel de relație, înfrumusețare la nivel de relație, să-mi dau seama care pe care controlează și să ne respectăm reciproc, să ne dăm spațiu, să ne eliberăm din constrângeri și compromisuri și să fim foarte bine împreună. Tot aici vom avea parte și de o lună nouă în Vărsător, care spune către ce mă îndrept, noi angajamente, noi direcții, să semnez noi contracte de afaceri. Dar Vărsătorul, vedeți că nu vrea atașamente, el vrea să fie liber, să se exprime liber și autentic. Și acest lucru va fi de mare impact, pentru că pentru următorii 20 de ani, dacă nu este autenticitate în relații și nu sunteți eul vostru autentic, ci doar îmbrăcați un personaj anume sau jucați un personaj anume, Pluto aici va dizolva toate acele măști. Vor dispărea din viața voastră oamenii care au măști, dar și voi, dacă nu sunteți sinceri, cumva veți fi trași la răspundere. Această lună nouă va face o quadratură cu Uranus în Taur. Uranus care este elementul de surpriză în acest context, care vine cu ceva neașteptat și vă poate scoate din zona de control, astfel încât voi, dacă sunteți zguduiți, să vedeți ce contează cu adevărat. Ce contează? Ce este la baza iubirii voastre? Taurul este semnul guvernat de Venus, care se regăsește aici în Vărsător și spune dacă nu e stimă de sine, respect reciproc, dacă nu există valori și principii bune aici, lucrurile s-ar putea să nu funcționeze neapărat. Dacă unul trage mai mult de capătul sforii, sfoara însemnând relația voastră. Mai departe, energia se mută în Pești, când soarele intră în casa a 8-a și aici vorbim despre resursele împărtășite, banii celorlalți. Taxe și impozite, siguranța din relațiile mele, intimitatea mea, puterea, rănile pe care le am, traumele pe care le pot scoate acum la suprafață, le pot vindeca, dar și despre pensie alimentară sau despre separare. Peștii sunt absolutul, sunt arhetipul care ne indică cum stăm cu nivelul de dragoste necondiționată, ce avem de făcut pentru a atinge acest nivel de conștiință înaltă. Vorbim și despre sacrificiu pe alocuri, cum și unde ne-am sacrificat, dar și despre iluzie sau escapism, după ce ne ascundem atunci când nu ne simțim bine. Soarele în Pește aici scoate la suprafață lucrurile acestea și spune este timpul să nu te mai ascunzi, este timpul să ai încredere mai mult în tine și să faci lucrurile pe care ți le dorești, să lucrezi sau să faci bani prin conexiunile tale, prin contractele pe care le ai deja semnate, fără să îți fie teamă. Atenție la taxe, atenție la impozite, atenție la relațiile tale intime cu cei apropiați, unde trebuie să fii sigur că oamenii din jurul tău sunt corecți cu tine, pentru că s-ar putea să fii un pic naiv. Tot aici intră și Mercur în Pești, după 23 februarie, iar Mercur în Pești vine cu un dar al clarviziunii, antevedere, puterea de a anticipa cu câțiva pași înainte ceea ce se întâmplă în legătură cu banii celorlalți, taxe și impozite, pensie alimentară, asigurări sau la nivel de răni, de vindecare, de intimitate. Poți accesa lumea de dincolo de văl. Poate pica vălul de pe ochi și poți vedea realitatea așa cum este ea, pentru că ești pregătit, pentru că ai structura energetică deja pregătită. Poți vedea de ce ai atras în viața ta anumiți parteneri sau oameni care se comportă într-un anume fel cu tine. Fie au fost indisponibili, fie te-ai simțit devalorizat, fie ai creat mici obsesii sau te-ai îndrăgostit foarte repede sau fie componenta asta sexuală a avut o importanță foarte puternică pentru tine în această viață.
le poți conștientiza pe toate și poți încheia aceste capitole odată și pentru totdeauna. La sfârșit de lună avem parte de luna plină din Fecioară, din casa a doua. Casa a doua, care este casa planetei Venus, unde avem banii lichizi, bunurile noastre materiale, valorile noastre, stima de sine. Fecioara este arhetipul perfecționismului, cel al modestiei, cel al lucrului bine făcut. Fecioara este atentă la detalii și în consecință este prea ocupată să se uite la imaginea de ansamblu. Pentru voi luna plină vine cu încheierea unor capitole, cu corectarea unor acțiuni din ultimele 6 luni aici. În casa finanțelor, pe axa aceasta 2.8 care vorbește practic despre bani. Trebuie să închei ceva, să finalizezi ceva, poate o modalitate în care lucrezi, poate modul curent în care îți câștigi bani. De altă parte, poate însemna o modalitate de a face lucrurile prea mult în detaliu, te concentrezi prea mult și trebuie să ai parte și de viziune, trebuie să privești lucrurile mai în ansamblu, mai către viitor, să nu te mai orientezi atâta către detaliu, că te poți pierde în acele detalii. Așadar, aici luna plină vă spune că s-ar putea ca în ultimele 6 luni să fi cheltuit voi foarte mult și că este timpul să vă faceți rezerve sau să fiți foarte atenți, să aveți un plan de cheltuieli mai bun, pe ce dați banii, pentru că va fi important în viitor să aveți acest tip de comportament, această deprindere a economisirii, să spunem. Să vedem mai departe. Luna februarie este una puternică, noi nu avem planete în retrogradare pe parcursul acestei luni. În consecință, avem cale liberă către manifestare. Uite, pentru voi s-a grăbit să apară Vărsătorul, Vărsător pe care îl aveți în casa a 7-a și vorbește despre originalitate, așa cum am spus, despre libertate și unicitate, despre expresia unicității, despre eul meu autentic și a fi cu adevărat autentic în relațiile mele. Sau am dat seama dacă oamenii alături de care sunt înconjurat sunt cu adevărat autentici, dacă sunt corecți cu mine, dacă nu sunt falși, efectiv. Leul, voi, loialitate, creativitate, bucuria vieții. Pe casa 1 leul vrea atenție, pe casa 1 leul strălucește și s-ar putea ca ceilalți să se simtă eclipsați de voi și de puterea voastră de a radia. Și în această lună să fiți nevoiți să faceți apel la inteligența voastră nativă, la înțelepciunea din voi pentru a vă raporta la relațiile voastre într-o formă foarte avangardistă și atipică vouă, poate, pentru a face punte cu ceilalți, a recunoaște că toți suntem într-o oarecare formă egali. Este o lună foarte importantă și dacă v-a apărut acest tip de energie, contează, este axă a lucrurilor pe care le doresc eu, ce vreau eu și ce vrei tu. Exact despre asta este luna februarie pentru voi. Ce vreau eu, ce vrei tu, mai ales la nivel de relații. Eu ce vreau de la tine, tu ce vrei de la mine. Libertate, să ne respectăm, să fim egali. Egalitate. Avem turnul. Oh, ce grabă! Turnul. Wolverine. Și Pluto. Poftim așa ceva. Avem soarele, judecata și justiția. Uite. Și aici avem lucruri care vorbesc despre lupta pentru putere, poate la nivel de relații care s-a dat până acum, pe care o putem conștientiza când soarele intră în pești în casa 8-a și pentru a înțelege că dacă ne-am comportat într-un anume fel cu cei din jurul nostru, a fost de teamă și din frică. Sau că poate alții se comportă cu noi într-o anume formă, din teamă și din frică. Și putem purta discuții în această lună corect, cinstit și foarte franc pentru a alchimiza acele lucruri și pentru a ne suda relațiile. Vorbim aici despre a avea capacitatea de a înfrunta adevărul în primul rând cu noi înșine și în al doilea rând cu ceilalți. Despre sisteme legale, uite, care pot acum să apară în atenția noastră, chestiuni legale și despre Pluto, transformare radicală la nivel de relații,
despre schimbare fundamentală de comportament și de paradigmă, de mentalitate în ceea ce privește relațiile noastre, despre justiție, despre o balanță echilibrată, despre suflete pereche sau familie de suflete pe care le putem întâlni în această lună. O mai iau și pe asta, pentru ca noi să intrăm în armonie, și despre predarea controlului. Și aici avem ancora, stabilitate în relație, despre lucruri care sunt sigure, care cresc și cresc frumos, despre voință și putere, despre lucruri care durează, pentru că Pluto, odată ce curăță aici în zona relațiilor, lasă cale liberă la dezvoltare și progres, și despre lucrurile care persistă de ceva vreme în viețile voastre, dar acele lucruri care vă creează disconfort. Toate acestea pot ieși la suprafață în această lună, pentru ca voi să deveniți conștienți de ele și să fiți bine de acum înainte. Roata destinului în relații pentru toată lumea, șansa să întâlniți pe cineva, șansa să remediați relațiile pe care le aveți, șansa să vă împăcați cu cineva doar dacă acel lucru vă servește binelui suprem. Sunt relații aici care nu mai funcționează, unde există obsesie, nu iubire, și acelea se vor dizolva. Este atracție fizică, nu iubire, acelea se vor dizolva. Avem regina de spade în zona planului material și 2 de bâte în zona emoțională. Să vedem rând pe rând ce ne spun aceste lucruri. Roata destinului, alesul. Cu acest tranzit al lui Pluto ne găsim alesul, intrăm pe linia noastră de destin, simțim că ceva se întâmplă. Uite, împăratul. Poate fi aici capacitatea de a fi noi înșine și de a nu a mai juca un rol sau de a ne elibera de control. Pentru că leul este un arhetip puternic, dar în egală măsură Pluto taie de la rădăcină toată această obsesie, toată această nevoie de a controla, spune aici surrender, și trebuie să ne lăsăm purtați de iubirea necondiționată, nu de control și de modalitatea în care vrem noi lucrurile să se întâmple. Moartea, uite, Pluto în casa 7, transformarea controlului, găsirea omului potrivit, a sufletului pereche. Ceva trebuie să se schimbe dacă vrem să ne împăcăm cu cineva în modul în care se prezintă acum energia la nivel de separare acolo. Lucrurile nu funcționează, este nevoie de elevare spirituală aici, de trezire în conștiință. Luna, de ieșirea din frică, de ieșirea din program, de tiparul de acasă, să știți, pentru foarte mulți dintre voi, de reconectare la nivel emoțional, de pus emoția pe primul plan, sufletul pe primul plan. Și aici avem un cavaler de monede, frica de stabilitate. Este o frică de stabilitate, nevoia de a controla deznodământul și ceea ce se întâmplă în permanență, la fiecare pas. Dacă nu-i ca mine, nu e bine. Este o lună a conștientizărilor, tocmai de aceea am făcut în această formă prezentarea și etalarea. Este o lună în care lucrurile, dacă sunt conștientizate, ce începe este menit să dureze. Ce nu este conștientizat, să știți că acolo cu energia planetei Venus în conjuncție cu Pluto este o avalanșă emoțională, dar care se și dizolvă rapid. Pentru cei care sunteți singuri, frica. Aici este o frică, o nevoie de a fi în control, trebuie eliberată și puteți întâlni pe cineva care să vă respecte și să vă accepte exact așa cum sunteți. La nivel de plan material, aici avem regina de spade. Vorbim despre a fi metodici, a avea mintea limpede și despre a lucra pe un program mult mai stabil, a face lucrurile mai mercurian, așa, mai bine stabilit, cu o agendă mai bine pusă la punct, cu calcule făcute mai pe îndelete, a fi raționali în zona voastră financiară, acolo unde voi veți avea luna plină. Trebuie să fiți atenți la nevoile voastre, să tăiați de pe lista de cheltuieli lucrurile care sunt cu adevărat inutile, pentru că aveți capacitatea să faceți acest lucru. De ce? Pentru că banii ăia pot fi investiți mai inteligent.
inteligent. Vorbim despre încheierea unor contracte în această lună, încheierea unor colaborări pentru a începe altele. 6 de spade, despre a găsi noi soluții, despre a găsi noi clauze, despre a găsi noi modalități prin care să închei contracte, prin care să-mi câștig existența. Uite, 10 de monede. Dacă eu știu acum să mă abțin și să-mi fac rezerve, să investesc inteligent pe termen lung, voi avea de câștigat. 10 de monede înseamnă avere, abundență, prosperitate sau am mereu bani. Nu rămân fără. Poate fi o călătorie, poate fi un serviciu în vânzări, poate fi un serviciu în zona sanitară, poate fi un început nou. Uite, exact ceea ce îmi doresc. Pentru voi, dragii mei, la nivel financiar, prin Pluto în Casa 7, puteți întâlni oameni foarte puternici. Casa 7 a parteneriatelor se transformă, puteți avea mereu clienți care să apeleze la serviciile voastre sau parteneri de afaceri, puteți găsi o cale prin care să faceți aceste lucruri posibile, dar toate pleacă din casa a doua, de la luna plină din Fecioară. Este important să rectificați acolo ceva la nivel de cheltuială și de modalitate în care faceți voi lucrurile. Ia să vedem cum. Puteți primi ceea ce vă doriți, un serviciu nou, bani în plus. Aici avem, uite, casa a treia, prin a studia ceva în plus. Voi pariați foarte mult și sunteți indulgenți. Leul este un semn indulgent, cheltuie, își face pe plac, dar pentru a avansa în viitor este important, da, să schimbăm direcția, să facem lucrurile mai echilibrat, mai calibrat, mai inteligent. Și aici avem elementul spiritului, suntem ghidați de sus. Cum să facem acest lucru? Pentru că este o chestie karmică care spune: puneți bani deoparte pentru că din puțin tu poți investi să produci mai mult. Ai darul să multiplici, dar în egală măsură ești și foarte iute la cheltuială. La nivel de stare emoțională, 2 de bâte, ceva vă frământă, vreți o schimbare, vreți să faceți ceva nou și nu știți cum, rutina v-a doborât și vouă nu vă place rutina. Să vedem despre ce este vorba aici. Pot fi și niște analize medicale care vă țin în tensiune sau o stare emoțională care nu vă dă pace, diavolul. O poziție mai bună sau ceva legat de casa 10 de profesie care vă stresează în această lună sau poate fi acel control. Pe de altă parte, deci poate fi ceva legat de coloană, poate fi ceva legat de oase, de sistemul osos, de a fi devalorizat. Este un conflict de devalorizare aici. Trebuie să aveți mai multă încredere în voi înșivă. Atenție la nervul vag și la nopți nedormite sau la stres. Vă stresați pentru niște lucruri, dar care țin de domeniul trecutului. Să știți, acesta este programul vechi al Capricornului care trebuie îndepărtat din viața voastră, credință veche. Vă uitați către viitor, dar cu programul vechi. Lăsați-vă în flux pentru că lucrurile se schimbă și trebuie să țineți pasul. Uite, 9 de cupe. Pentru a obține ce vă doriți, trebuie să vă uitați la lucruri printr-o altă perspectivă, să vă schimbați modul de a gândi. Ia uite, regele de bâte. Să aveți mai mult curaj să ieșiți în față sau să aveți mai multă capacitate de a face lucrurile, să aveți mai mult elan, mai multă determinare, mai multă voință. Asta spune aici energia. Voința de a schimba lucrurile. Vreau să se schimbe ceva în viața mea. Catalistul schimbării sunt eu. Trebuie să fac eu lucrurile să se schimbe, că nu se schimbă ele de la sine. Laptele care a căzut, spilled milk, da? Ceva din trecut, regrete, nu mai avem timp de regrete, vedeți?
regret ceva din ce am avut, un serviciu anterior, o poziție socială, o relație, ceva ce a fost în capul meu. Nu, pești, a fost din programul vechi, este momentul să închei. De ce? Clean up time, pentru că dacă nu curăț, mă blochez eu pe mine. Lasă trecutul în trecut, clar, scurt și la obiect. Las trecutul în trecut, trecutul e trecut. Aici avem eclipsa, schimbare majoră pe casa a doua, pe iubire, pe bani, pe stimă de sine, pe oportunități, pe proprietăți, pe bunuri, pe tot ce vreau eu în această viață. A fi cine sunt eu, pentru că eu sunt o forță, pot construi un imperiu, fiecare în funcție de ce consideră că înseamnă imperiu pentru sine. Uniune, da? Vorbesc despre evenimente, despre surprize, despre lucruri la care nu mă aștept, dar pe care le pot atrage în viața mea, care sunt de succes, despre lucruri care pot fi dezvăluite aici, despre cum mă sabotez eu pe mine pentru că nu știu cine sunt. Și cartea care arde, vorbesc despre control, control. Trebuie să mă eliberez de control. Trebuie să rescriu istoria. Trebuie să încetez cu jocurile acestea de culise, cu jocurile mentale, cu imaginația care îmi poate juca fest. Mi-am limitat libertatea, m-am oprit din evoluție pentru că m-am dus către niște oameni, către niște relații de iubire care nu mi-au stat alături, nu m-au ajutat să mă dezvolt neapărat sau lângă care nu am putut să fiu eu însumi sau însămi. Eliberare de control. Și harta către succes. Fecioara, magicianul, puterea de a schimba este la voi, prosperitate, succes, împlinire. Bani, faimă, ce vreți voi este aici. Ce vreți voi. Aveți cum să faceți. Și din această lună februarie începe totul. Talismanele. O nevoie puternică de a scăpa, de a vă elibera. Vedeți? A sărit prima de aici. Încercarea de a schimba ceva, mai ales în zona de relații. Foarte interesant. Elementul de surpriză despre care am vorbit. Din Vărsător. Iubirea de sine sau prin relațiile mele acum înțeleg că sunt un om liber. Doar dacă eu sunt bine cu mine, atunci pot fi bine și într-un cuplu. Aici este arhetipul patern, structura mea din relație ține de arhetipul patern. Niște vești care mă înviorează, niște vești care îmi dau elan și motivație să fac ceva. Pentru alții dintre voi pot fi și niște dureri de dantură sau niște provocări sau poate pur și simplu un control de rutină. Din nou dorința de a mă elibera sau în această lună am capacitatea, am posibilitatea, există potențialul să întâlnesc pe cineva care se aliniază cu frecvența mea. În sensul că tu ești liber, eu sunt liberă, tu ești liberă, eu sunt liber. Hai să vedem ce iese de aici. Nimeni nu are nicio așteptare. Ce este al tău este pus deoparte și tu vei găsi aceste lucruri. Este forța ta interioară de a trece peste absolut orice cu bucurie. Folosește-l înțelept. Concentrează-te doar pe ceea ce poți face bine, pe lucrurile pe care le poți schimba, pentru că acum este momentul, este un moment de trezire profundă, spirituală, dar și la realitate, de acceptare a unor lucruri care nu mai merg readuse în viața mea. Trebuie să mă eliberez de trecut, tot chem trecutul încoace, poate. Unii dintre voi rezonați cu asta. Nu mai merge acolo, uite, nu mai pot direcționa energie către acea direcție, nu mai pot direcționa, nu mai pot infuza energie în acea sferă, în acea direcție, pentru că a înghețat. Este energie toxică acolo și la nivel emoțional văd acest lucru. Am un atașament de care indicat este să mă eliberez pentru a-mi recăpăta puterea. Uite, vezi aici, într-o relație cu cineva, era energia toxică, veche, structură care s-a dizolvat, s-a prăbușit. Și avem de două ori statuia libertății, nevoia de a mă elibera, de a începe ceva nou.
viziunea amplă asupra vieții către următoarea destinație, unde vibrez diferit, unde ating un potențial înalt. Acum, anul acesta, în anul dragonului, viața se poate schimba. Pe sezonul vărsătorului, unde eu realmente prind aripi. Eu, în raport cu ceilalți, eu în relațiile mele și în tot ceea ce fac de acum înainte. Vă mulțumesc tare mult!